dragul meu, te rog să-mi spui de ce te-ai apucat dumneata de cântat. A, știți, eu cunosc melodia aceea. Toată lumea cântă. Și ce mi-am spus eu? Și eu fac parte din lume și atunci m-am apucat de cântat. Bine că nu se chema Toată lumea tace, cât ai fi apucat de tăcut. Uite și o candidată. A, ia spune-mi, te rog, dumneata, de ce te-ai apucat de cântat? Știți, eu, fără muzică, aș fi ca o primăvară fără flori, ca o noapte fără stele, ca o pudrire fără puf. Da, ca o margaretă fără păslaru, da. Ca un fărămiță fără lambru, da. Ca un șpri fără ță. Da, uite ce e vocea. Cu vocea, vocea trebuie cultivată, trebuie îngrijită. Sigur. Cu ceai de mușețel, da. Cu ouă proaspete, da. Poate să fie și de rață? Poate să fie și de struț, numai să fie. Ce, ouă? Nu, voce. A, știu, că formă tragi cu vocea nu ia foc. Spectatorii n-au noroc. Ce frumoasă zi plină de melodii, că am mai avut anul care a trecut. Să fim toți în ton și la unison, să revenim a nouul ton. În această zi vom cânta melodii care v-au plăcut anul care a trecut. Azi vă vom dansa pe al muzicii val, un fel de cocktail muzical. Evrica, cuvânt făcut anume, Evrica, să afle întreaga lume că în sfârșit visul dorit pentru viață l-am descoperit. Iubirea noastră e un balansoar ce-a amețit în propriul ei balans și leagănă cuprins de inerție mereu aceleași false închipuiri. Nu te mai gândi, nu mai socoti fiecare pas. Da, da. Fie în aripat, dacă te-a chemat al iubirii glas. Nu te mai gândi că într-o bună zi s-ar putea întâmpla să-ți apară în drum tot ce ai mai bun, fericirea ta. Cu muza nu glumi că într-o zi fără să vrei îți joacă festa. Dar orice spune tu nu-i chiar așa, că festivalul a dat ceva. O frumoasă zi plină de bucurii, că au interpretat cald și pasionat. Și la anul am vrea interpreți tot așa, să onoreze muzica.